Bună ziua, vă salută Grăsus, aici Stana Grătar, de ziua mea și a lui Duții. Ne simțim bine, unii mănâncă, unii dorm. Eu acum povestesc cu telefonul, nicio problemă. Și acum hai să facem prezentările. Hai așa, hai să vedem. Aici este Mirciuca. Mirciuca, zice ceva. Eu mănânc acum, mai târziu. Mai târziu. Mâncă cu gura închisă. Aici e Cristinuță, bagă la botica. Așa, bravo. Aici e Alex. Rozător de furculițe. Are ceva cu furculița aia, nu știu ce dracu. Primul rozător de furculițe din istorie. Aici este un cuplu. Dacă îmi fac e... Aici e... Aici e Tibi Juan. Lasă-l în pace, mă! Așa. Ștefan a fost câteva probleme. Mă rog. Alin. Așa, mă, da. Happy System! Așa, deci Alin. Aici este Lază. Aici este Duții sărbătoritul. Uite, le toarnă Duții. Aici, acolo îndepărtăți niște lătrăi care stau lângă noi, mă disperă. Bun. Acolo sunt niște tovarăși de-a mei. Nu se văd prea bine, asta e. Și acum haideți să vă arăt mezelurile. Da, uite aici, ce frumoasă sunt. Da. La pula e de frumoasă la cativată cu Cristivița. Și acum stai să vedem ce mai găsim noi pe aici. Stai să vă arăt șosetele mele. Da, uite aici. Astea sunt șosetele mele, ca jegoase în călcâie, asta e. Vezi că telefonul tău era Așa. Ăsta e telefonul meu praf, uite, stai așa. Filmează și aici, mă. În care mi-l dai să pe maică mea. Așa. Filmează, mă, și aici. Săr, mă, înapoi. Uite, aici este Mirciuc. Uite-i păroții. Așa și cam atâta. Hai, tătăjica.